Bună ziua! Astăzi vă voi arăta cum să montați benzi LED în fețele de uși la Renault Megane 4. Să începem! Iată de ce avem nevoie: un Torx T20, un Torx T30, niște șurubelnițe, un cablu și un izoler band. Vom demonta aceste căpăcele aici și aici. Se află două șuruburi. Aici este unul de T20, iar aici T30. Desfacem șurubul. Apoi desfacem acest plastic. În partea din spate va fi o mufă cu două piciorușe. Vom apăsa cu degetele piciorușele pentru a scoate mânerul. Așa arată după ce am scos mânerul. Să vedeți și aici. Se montează la fel de ușor. Acum vom desface butonul de la geam. După ce am desfăcut butonul, luăm o fel și scoatem butonul. Apăsăm această mufă și vom scoate butonul. Vom introduce un cablu printr-un orificiu care va fi în partea de jos. I-am scos deja acest cablu și îl vom trage afară. Apoi vom prinde de acest fir, vom prinde banda LED, vom pune puțin izoler pentru a trece firele în partea de sus. După ce am trecut banda, firele le-am trecut în partea de sus, vom aranja banda pe ușă. După ce am montat banda pe ușă, vom lua în continuare firul, deci nu am desfăcut firele, și vom băga în partea de jos pentru a o scoate aici. Deci vom trage firele. Acum vom dezizola, vom monta la loc deschiderea ușii, mânerul, iar apoi vă voi arăta cum să legăm firele. Am montat mânerul. Pune căpăcelul la loc. Și partea asta am terminat-o. Acum firele. Deci vom tăia o parte din ele pentru a rămâne doar 3-4 fire pe care le vom răsuci pentru a le băga în mufe. Restul se taie. Acum, pe mufă vom vedea un fir negru și unul este un roz cu alb. Acesta negru se va monta în colțul acesta, iar plusul pe cel roz. Așa arată mufa cu firele. Deci plusul este în partea aceasta a mufei, în această gaură, iar minusul, cel negru, în partea opusă. Apoi vom mufa și vom izola cu un izoler band. După ce am mufat, am izolat, acum vom pune la loc butonul, vom pune șurubul, iar apoi voi porni farurile să vedem. Așa arată după ce am pornit farurile.
Lumina se va regla din butonul de interior pentru lumini interioare. Acum voi merge pe față să desfac partea dreaptă, apoi partea de la șofer. O zi bună! Bună ziua! Astăzi vă voi arăta cum să montați benzi LED în fețele de uși la Renault Megane 4.